Mamă, și vă dați seama că pentru toată această rețetă avem 344 de calorii și 44 de grame de proteine. Are parfum de la Paco Rabanne în bucătărie. Se adaugă, ce nu iau un tel mic. Aici o țin. Salutare, oamenii mei, și bine v-am găsit la un nou vlog. E bine, astăzi facem rețeta de Aparaș. Să fac spume dacă știu dietetică. Ce rețetă e asta, mă? Să fac spume dacă știu. Cum adică? Să fac spume dacă știu, dar e bună. Păi ce conține? Deci fii atent, o facem mai dietetică de data asta și pentru compoziția albă o să folosim 300 de ml de lapte de migdale, pudră proteică 30 de grame, Flav Drops, adică îndulcitor fără zahăr, din acesta cu butter biscuit de la MyProtein și 15 grame de pudră de budincă de vanilie. Trebuie să ne băgăm acum să facem crema. Deci amestecăm, că... ce? Un pic așa spălat, să nu zic lumea, că dăm o mașină la mine aici, am luat. Amestecăm tot într-un bol. Deci ingredientele, da, ingredientele uscate. Stai că avem aici bol. Aici, nu? Da, ăla era. Tu l-ai venit cu el de acasă? Da. A, că n-aveam bol. Ia-l tău, bro, nu mai știu. Nu știu cu ce boluri am, frate, că eu le împrumut de la oameni. Ce? Zic, bă, dă-și mie niște cuștii cineva acasă. Știi că ai zacuscă, că dă-și mie ceva, să te aduc eu aia. Cum știi că mi-a trimis eu casă la odaia și nu ți-am mai adus-o? Așa fac cu tot ce am în casă, așa, mă împrumutat de la oameni, definitiv. Intri și unul, bă, merge și așa. Să nu poți spune dacă nu merge și așa. Dai seama. Pare. 15 grame de putră din aceasta. Stai de pe tare, mă, mai întâi. Pe tare, mă. Hai. 15 grame, da? Da. Mamă, trebuie să punem calul. Să faci spume de nu pui 16 grame. Vrei să vezi? Eee. 14. Oh. 15. Aici putem să facem mizerie, este la mine acasă. Amestecăm acum, să facem și aici 100 de ml de lapte. Folosim lapte de cocos, vă puteți să folosiți și lapte de migdale, asta orice. Asta mă deschid că sare pe mine și... Bă, să fac spume, stai puțin. Deci, ai ceva aici. Bă, gestă. Și atent, vezi că trebuie să punem 200 de ml la fier. Ai bricolul bunica mea aici? Da! L-am luat de la tine, l-am promutat. Da. Dacă îl vezi, ne mânești. Ia. Ia, să vedem unde e bricolul bunica, da? Ia uite! Bă, și râdea de mine, ia uite ce-i fric are. Bricolul bunica. Am mai unul nou unde? Hai, ca și... Nu e bricolul bunica, că ăsta e... Pară bunica, nu e pe asta, mă. E și roșu la fel. Bă, lasă-mă. Da, e... 2022 a venit aici cu noi. Câte sute de miligrame? 200 păi aici și 100 aici. Wow! De luță! 224. Stai că nu de la... Merge așa. Sunt fac spune. Hai, lasă așa, e bine. 1-9-9. Ăsta îl punem la fier și acum aici punem 100 de mililitri de lapte și amestecăm. Stai așa un pic! Da, nu. Mă, chiar le are, adică chiar o să te apăs. Avem budincă în toată casa. Are parfum de la Paco Rabanne în bucătărie. Nu, aici este colecția mea de monede, uitați-o. Aici o țin. Trebuie să uitați. Să faci spume de nu le strângi pe toate. Să fac mădună și număr, că nu știam oricum câte am. Trebuie să amestecăm bine ca să nu se facă cocoloașe. Și în aceeași rețetă trebuie să strângeți monedele de pe masă. Nu, lasă că e bun asta, dacă n-are electric, eu mie nu-mi place să amestec cu celul. Să amestec cu celul. O, electric ai zis? Mai zic, aoleo, da? Te auzi, l-auzi? O, unde ești, mă, blenderule, nebunule? Ce? Vrei mă de la electric? Da. Ia, vezi, mă, nenicule, mă. E echipat ăsta, nu glumă, e echipat. Bă, și mai punem și 10 Flav Drops. Și fac așa o facem. Ia uite ce avem aici. Cum să amestec cu asta? Așa ușor? Da. Hai. M-am putea sări pe tine, mă. Glumesc, 1-0. Ia cu data așa. Ce? E complicat. Mamă, bă, frate. Dușmănie, mă, dușmănie. Oameni, ce m-a atins în ureche. Ai un pământ. Pune aici acum 10 grame de cacao, de pudră din aceasta de cacao de la MyProtein. 10 grame? 20 de grame de proteină și lapte de migdale cât să mai... Cât 50 de grame de asta, da? Da. 50? Nu, stai. 10 grame cu 20 de grame de pudră proteică. Deci acum mai adăugăm pe cap puțin praf de ăsta de putincă, că nu s-a întărit bine și amestecăm. Avem aici un update, am luat legătura. M-am mai dat cu mixerul praf de ăsta și pe cameră. Se adaugă de fapt pe foc trebuie să fie această loțiune. E freestyle rău de tot.
Tipul de tank. Moldară. Și acum așteptăm aici să ia. Și acum așteptăm să se facă să fac spume. Da, dar bă, din asta trebuie să amestești constant. Da, uite, bă, uite, bă. O linguriță. Vă spun pe de rost cum se face, că am făcut la budinj de astea când eram mică, de-aia mă nebunesc. Păi, știu, acum cum face. Nu, cu tel, te rog eu, cu linguriță. Uite, tel. Vezi? Și amestecă în... Da, de când ești mică, da, uite, că așa arată telul. Păi, a când era mică, n-avea telul ăsta. Fac așa ușor, nu? Da. Așa am un tel mai mic. Păi, tu m-ai făcut o treabă. Se adaugă, ți-l lăia un tel mic și se amestecă constant. Adică dacă n-aveți tel de ăsta, nu voi. Uite, se întărește, mă rog, fără mișto, să fac sumă, nu se întărește. 2000 years later. Băi, care era ieșit? Să foc spume ce e aici. Bun, am venit pe foc că nu-ți mai prinde. Mama, a făcut apă direct în prima. Nu, am și prost zici. Ai grijă ce zici, că te distrug la cardio. Ia uite, nu. Mă, bă, spune și tu castorul mai întâi, mă, nenecule, mă, care spume pe el? Mișto. E, calo. Mă, mie nu-mi place cum arată. Lasă-o. Niște asuri care nu se lucă aici. Pe asta trebuie răcită. 40 minute la cuptor. La cuptor, da, o răcim. O băgăm în congelator, se face 3 minute. Deci, acum folosim pentru crema de ciocolată. Deja am pus 10 grame de cacao, 20 de grame de pudră proteică și lapte de migdale după gust, adică să-l facem cât mai cremos, să nu punem nici prea mult. Deci trebuie să punem mai din ăsta, cât 20 de grame? Da. Primul rând, cred că se face ca la NES. Ce? Se frec. Da. Când începem așa, dacă primul rând... Dacă vrei, poți să bagi telul în el. Se omogenizează astea între ele, acum cum ar fi să se amestece. Sau vorbești cu poftă, mă, să morde. Se freacă ca NES. Vezi tu? Le-ai vrupat. Îți plouă în gură, cum vorbești. Ha, mai punem. Bă, lasă-mă puțin să o fac cum se face, când frecam eu NES. Eu frecam altceva. Nu ți-ai confesul pe care scrie Adidas. Mai pune-mă lapte. Normal că pun, dar dacă nu se face chestia asta... S-a făcut direct. Știu eu ce trebuie să fac aici. Bă, ascultă-mă că ce-ți fac eu aici nu face nimeni. Eu știu să fac așa ceva. Bă, ăsta merge și ca desert. Direct, cacao de-asta, pudră proteică, fii atent, budincă. Cremole. Nici nu mai avem nevoie de budincă, bă. Da, nici nu mai avem nevoie. Mamă, cum arată. Știi ce mai merge? Sare. Pusare. Știi că 50 de grame de pudră are... Am pus sare. Hai, mișto, la gust. Deci noi avem, am pus 20 de grame cu 30, adică... Am scos budinca de la congelator și acum o să punem sosul de ciocolată deasupra. Mamă, și vă dați seama că pentru toată această rețetă avem 344 de calorii și 44 de grame de proteină. I-am zis mai devreme, vreau, dar m-am lăsat pe filmare, ca să știți. 21 de grame de carbo și 9 grame de grăsimi. Exact. Bine, rău de tot. Ce e asta, mă? Să fac, mă, dacă știu. Cum e? Da, bă, ia o ligură. Ia cu taia albă, ia cu taia albă. Stai că iau acum. Ia cu de toate. Mă. Mam! Ai pus sare să fac spume de mare legătură. Bun. A, e ca lumea. Mamă, ce bine arată. Ce bună e. Yummy! Ia mănâncă! Să fac spune dacă mănânci! Ia mănâncă! Mai puțin din aia neagră, care ai pus sare cu spumele. Cum e? Băi, eu simt ce chiar e bună. Nu vrăjeană. Dar nu, că are multe calorii. Trebuie să-i cată, tata, nu. Hai, dragă, vierul. Luțele, Marica. Haide, de luță. Să faci mă dacă minți pe cameră cum e. Cum mi-mi place? Vorbim serios. Vreau și să gust, vreau și să gust. Ia, dă-că te filmezi eu pe tine. Băi, mă, uite. Hai, ia. Așa. Aoleu. Băi, e bună. Sincer. E ok. Bă.
dar nu m-am vrut. Asta bănesc că e sănătoasă, gen, nu? S-a lăsat asta la jos, la jos, oare. Bine, am mâncat. Când ai pe jos, ai făcut pe aici mult. La mine, da, nu vine. Pe ciocolata nu o fac așa. Așa îmi place mie, la mine acasă fac cum vreau. Bă, nu da să ștezi, mă, cu tine. Astea zice deci... ciupercuțe, le-am făcut eu ca așa mi-a zis Nicolas, da. Să fac ciupercuțe dietetice. Da. Cașcaval, ciupercuțe e halucinogene. Fiți atenți ce ne-am gândit la 10.000 de like-uri, facem rețete de pe TikTok, faimoase. Oricum, ca să știți, la mine pe canal facem rețeta asta originală fără sare. Da? Și fie ce fac eu, la tot la 10.000 de like-uri. Virale. Iau și pe unul dintre voi să decidă dacă a ieșit bună sau nu. Aici la mine. Da. Așa fac eu, îmi place. Deci, și cadou, tot el care vine aici să mănânce cu mine, îl iau la pescaiul, la jacuzzi, o zi întreagă. Ei, fac spre acolo, ca la care scrie comentarii. Deci lăsați un comentariu și o să alegem câștigătorul să faceți o glumă pe seama lui Ghiduș. Mai tare, nu te mă ce să fii glumă. Ghiduș și jacuzzi. Așa. Efectiv să-l las la mișto, mai pe scurt. Te zic eu care e prima glumă. Și care e mai bun comentariu câștigătorul. Fix de astea, de astea trebuie. Ăla care face glume de astea, rămâne și uită la mine cu intru în jacuzzi. Ne vedem la următorul vlog. V-am pupat, pa, pa, bum. Ciao.